și afară ud că o sărăcești. O pisică are 9 vieți. Cu toții am auzit mituri de genul la viața noastră și ne-am întrebat oare sunt adevărate sau nu. Și de-a lungul timpului viețile mele noi am testat aici pe canal o mulțime și e greu pentru noi să mai găsim mituri noi. Așa că ăsta va fi ultimul episod din această serie. Dar am zis să-l facem cel mai tare de până acum, să testăm mituri noi și cele mai tari mituri din trecut pe care noi le-am făcut. Începând cu dimineața, ești mult mai înalt decât seara. Eu sunt aici și îmi fac aici un de ăsta așa. Și acum asta să măsur să văd. Ce mai bine? Am 3 metri dimineața? Bă, n-are cum să am 1,67 eu. Toată viața am știu că am 1,72. Nu e bun ăsta, am mâncat vașcura voastră. Eu m-am trezit cu 1,67, 1,68. Așa să văd cât sunt diseară. Asta vedem la sfârșitul clipului. Și dacă toți sunt aici, ci că cu un creion, dacă îl apropii de perete, îi faci odată așa, ar trebui să rămână lipit de perete. Da, eu cred că n-am creion de la bun cu lipici de care au ăștia pe net. Că nu mai nici eu zic ăștia pe net. Următorul mit, cred că e o vorbă pe care am auzit-o cu toții, că nu poți să găsești lacul din căruța cu fânger. Și am luat aici confeti pe care... Mi-e frică. O să dai, și da, mie mi-e frică, eu nu cred că o să dau. Bă, ce-a făcut? M-am tras cu tunul, mânca vaș. Stai să strâng ăsta repede pe aici. Gata, s-a supărat un pic iubita pe mine, dar are mica. Și acum am acul ăsta care e mai mare. Avem un vreun mai mic? Nu. Hai să-l căutăm acum. 30 de secunde, da? Ia. Uite-l, uite-l, uite-l. Mă, la mine. Eu cred că l-am făcut pe modul beginner. Ca la FIFA, știți ce zic? Eu bat mituri, mă, le demonstrez. Următorul mit zice că nu poți să-ți atingi cotul cu limba. Vreți să vă arăt că eu pot? Bă, am putut. Bă, ai văzut că am atins? Uite, iată. Mă, eu sunt doar la gimnast de la bun. Bă, ăsta dacă iese, jur, ăsta e tare rău de tot. Deci umplu o sticlă de mirinda, că nu am o sticlă de apă plată, să o bag în frigider. O las la frigider 2 ore și după aia dacă îi fac o schemă, îngheață apa. Dacă merge asta, eu nebunesc, nu mai trebuie nimic altceva. Dar vedem mai la sfârșitul vlogului. Următorul mit, cred că îl știm cu toții din desene, gen dacă atingi o notă foarte înaltă și ai un pahar în preajmă sau un geam, îl spargi. S-a crăpat un pic, dar nu se vede pe cameră, că am o cameră, e neștearsă, știi, și mă duc să o spăl ca să vadă după aia. Nu știu dacă v-a apărut și vouă pe TikTok viețile mele, dar e un trend în care ai o sticlă plină, dai în jos și se întoarce la tine. Eu n-am încercat niciodată chestia asta. Ce fac ăștia, mă, cum fac? Am și stricat sucul. Bouncy, bounce, făcea ăsta așa și vedea așa. Dar mie nu merge și asta oricum. Eu dau lui Dani, desfășiga. De ce nu merge? Mitul ăsta, ori sunt eu incapabil, ori nu știu cum fac ea, dar nu, că îl fac pe TikTok, mi apare, deci mitul ăsta ar trebui să fie real. Dai cu sticla și sare înapoi la tine. Oare e din cauză că e parchet pe jos și nu e gresie sau ceva? Ia în baie. Da, mit adevărat, uite. Nu e, mă, e cum arunci. E cum arunci, gen. Sunt incapabil eu. Trecem la următor. Și că dacă lași un comentariu pe YouTube și îți dai like singur la el, știu că în mod normal se pune. Dar că dacă nu mai ai niciun like la comentariu, nu se pune. Ia. Ce gură de mail you have? Comentează, îmi dau like. A, se pune, mă. Se pune, mă. Cine zicea, mă, asta că nu merge? Dar și că dacă e un cofraj de ou, ăsta poate să suporte greutatea, mă. Auzi la nebunul ăsta, să vede culturiști. Ce te vezi, mă, nebunule? Mama, i-am tras o palmă, cred că am spart toate ouăle alea. Deci pun camera aici pe jos și eu mă pun peste astea, am mâncat vașcura voastră. Dacă nu se sparg... Bă, astea chiar țin, mă. Bă, sunt întregi, mă. Da, acum nu mă pun pe astea. Era doar cu cofrajele, nu e cu ouăle. Mânca vașcura voastră, că spar toate astea pe aici și vine Cesiba și mă bate, că vede gălbenușe ăsta, că eu nu știu să. Și vine și mă bate și eu nu vreau să mă bat. Ăsta a fost mitul, gata, e adevărat. Următorul zice că nu poți strănuta cu ochii deschiși. Cum faci să strănuti? Bebe, mă gândi la asta? Nu strănuta cu ochii deschiși. De ce? Nu e bine. Mă mănâncă rău nasul, dar nu e, trebuie să mă gândil pe dinăuntru. Mă, cum fac să strănut, mă, mânca vașcura voastră?
Deci eu nu pot să strănut, frate, dar știu eu că nu merge să strănuți cu ochii deschiși. Îl dau eu așa pe ăsta, pun la pariu. Cine poate să-mi trimită pe Instagram, Cavaș Gura Voastră. De multe ori când deschideți o sticlă cu desfăcător de genul ăsta, se îndoaie capacul și nu mai poți să-l pui la loc. Dar dacă pui o monedă peste și o desfaci așa, nu se mai îndoaie ea. Uite. Și acum dacă iau o gură și mă saturgem, pot să pun asta la loc. Hopa! Nice! Bă, ba nu mă, e strâmb, mă. Bă, e strâmb ăsta, mă. E strâmb. Fals! Următorul mici că nu poți să spargi un nou, un pumn. Bă, chiar nu poți, mă. Sau n-am eu forță, mă. Sau n-am eu forță, dar mi-e frică că mie că explodează. Ia. Bă, îmi tremură ăsta la cât de tare strâng. Bă, e adevărat, mă? E adevărat, mă, ești nebun la cap. Bă, ia, mă, ia! Nu pot, mă! Poate nu e adevărat, dar eu n-am forță. Și mă, e și mic, uitați-l cât e. Uitați-l cât e, ești nebun. A venit momentul să vedem schema cu apa, să vedem dacă merge. Deci, avem sticla asta. Și acum aveți, doamne, dacă eu o iau și îi fac așa, trebuia să îngheți. Dar normal că nu merge. Mi se părea mult prea frumos să fie adevărat, mult prea tare. Poate trebuia mult prea rece. De ce nu merg astea mișto? Nu, bebe, ăla băga la, gen, nu băga la congelator, băga la frigider, efectiv. Următorul mi zice că n-ai cum să bei apă, gen stând cu capul în jos. Ia, fii atentă, nu-mi dai așa, îmi dai așa invers. Așa, să beau așa invers. Aoleu, bebe! Stai, că trebuie să beau din el, gen. Am putut. Încă o dată, ia, stai. Am putut, mă, am putut. Și pe net am văzut că ăștia n-au putut, gen care au mai făcut. Da, eu să vă vor să v-am zis, sunt Tarzan. Cred că ți-am spart ochii. Uite, un mit spune că poți să-ți faci zăpadă care nu se topește niciodată folosind praf de copt și gilet. Eu nu cred, dar hai să testăm. Torn aici praful de copt și acum adăugăm spumă de ras un pic. Și acum amestecăm. Ce este aici, mă, mâncați aici gura ta? Cred că trebuie mai mult praf de copt. Oricum pare că se înfiripă ceva, dar e foarte moale. Mamă, ce am făcut aici. Exceptând faptul că am dat peste tot praf de copt. Uite cum arată. Chiar zici că e zăpadă și asta e și reutilizabilă, cică. Dar în același timp, dacă îl iau pe ăsta, așa se face bulgăre. Bă, funcționează, nu, dar nu prea se simte a zăpadă, asta e clar. Dar e interesantă. Uitați-vă ce am pe mâini. Vezi că e caterincă, uite. Și e și reutilizabilă, dar nu știu ce poți să faci cu ea, sincer. Faci un om de zăpadă, nu cred, că nu e atât de solidă, știi, e un pic mai moale. Poate îți trebuie foarte mult praf de copt. Următorul. Păi și am găsit și niște mituri din astea de cultură generală care chiar mi s-au părut interesante. Gen, uite, de exemplu, dacă poți să recuperezi somnul pierdut. Articolul zice că dacă pierzi la modul 2 sau 3 ore sau o oră, poți să recuperezi următoarea noapte sau următoarele nopți. Dar dacă pierzi, de exemplu, o noapte întreagă, aia nu prea poți să o mai recuperezi, știi, că nu e același, mă rog, n-am înțeles-o foarte bine, dar n-ai. Mai e un mit care 100% cred că e adevărat. Nu poți să bei un suc acidulat și după aia să nu râgâi. Ia să vedem. Trebuie să așteptăm. Mamă, simt acidul ăla cum se plimbă până în stomac, mâncava și curava. Simt că vine. Bă, au trecut 30 de secunde și nimic. Da, vine, simt cum vine. Bă, dar dacă mă concentrez pe el, parcă pleacă, mă, zici că știi că l-aștept, ești nebun la cap și vrea să-mi vină pe la spate odaia. Nu știu ce se întâmplă. Viața mea jos, nu cobori, că e jale. După aia, știi ce zic? Mamă, a ieșit tot. Da, n-ai cum, că se face bolboroseală de aia în stomac și e jale. Fiți atenți că asta e iar de aia SF și prind eu iar pe ăștia că m-au mințit. Deci dacă suflu într-o pungă, stai că era sus să e periculos cu miturile astea azi. Bă, mai avea un pic și mă înghițeam. Și acum trebuie să o leg, dar cum fac eu să o leg? Mâncava și gura voastră, că este jale. Am zis vlogul trecut, mâncava și gura voastră, cred că de 1 miliard de ori. Să știți că mă voi controla de acum, ok? Vlogul ăsta sper să nu fi zis la fel, că abia acum mi-am dat seama. Bă, cum fac să leg asta? Sper că am reușit. Trebuie să o pun în frigider pe asta 10-15 minute și după aia revenim la ea să vadă care e faza cu ea. Și că dacă scriu eu ceva cu creionul pe o foaie, da, eu am măzgălit că mie să scriu. Da, hai că scriu. Da, și voi să scrii. Bine, n-am scris, am măzgălit. Hai că să vede dacă e. Poți să ștergi, frate, să folosești un balon de ăsta pe post de gumă de șters, cică, ia.
Da, merge, dar am rupt foaia și nu s-a luat nimic. Hai că merge dacă e, deci mit fals. Uite o întrebare pe care cred că ne-am pus-o cu toții sau am mai și glumit despre asta, dacă apa e udă. Și în articol scrie că apa nu e udă, ci e lichidul care udă. Practic orice atinge apa devine ud, dar apa în sine nu e udă. Ceea ce e super interesant, ești nebun? Zic ăștia că e imposibil să mergi în linie dreaptă dacă ești legat la ochi și nu vezi. Dar ia că demonstrăm noi acum. Mamă, dar e foarte ciudat. M-am ajutat un pic de astea, dar e foarte ciudat. Deci simți că amețești. Nu cred că am mers drept. Nu. Am mers un pic în zigzag, am dat în astea, ați văzut? Nu, n-ai cum. Asta chiar e adevărat. Nu, n-ai cum. Dorul Mit spune că dacă dai cu banul, sunt șanse 50% să pice ori pe asta, ori pe asta, ceea ce e logic. Dar mitul spune așa că, de exemplu, dacă dai de 100 de ori, de 50 de ori cade pe o parte, de 50 pe o parte. Ia să testăm cu 10 gen. Fia. Pajură. Mi-a picat de 7 ori pajură și de 3 ori bani. Nu știu care e faza, logic că n-are cum să pice, că e vorba de noroc, e vorba de câte sărăciucești și astea. Ăștia de pe net, nu știu, unii v-am zis, mănâncă și de la. Și că dacă umfli un balon și acum iau un ac, îl vedeți, da? Acul din căruța cu fân, și îi dau cu ulei și acum ci că dacă bag acul ăsta în balon, intră acul și nu se sparge balonul, frate, ia. Cine a scris mitul ăsta, mă, cabaș. Nu-i doresc de bine, că m-am speriat de era să fac infarct, mă ustură inima. Un mit de care cred că am auzit la școală sau îl mai folosesc unii ca drept scuză. Albert Einstein de fapt a picat la mate sau a rămas repetent sau o chestie de asta. Minciună ordinară pentru că a fost primul din clasă mereu. Când ești geniu și vii cu niște formule revoluționare și așa mai departe, nu prea ai cum să pici la mate, părerea mea. Până și eu știu, mă, mate, ești nebun. 1, 2, 3, ajung la 21. Nu, ajungi la 21. Cum ajungi, bă, la 21? Te faci de râs. Deci ăsta e cam, nu știu ce să zic de el, ești nebun, sunt cel mai nesigur de el. Deci am pus niște pahare pe jos și ci că astea îmi suportă greutatea mie, auzi și tu. Păi da, sunt pahare de plastic. Păi tocmai astea, ci că suportă greutatea, ia să vedem. Ia prima, forță, a doua, au, merge ăsta. Uite, mă ține asta. Uite, s-a turtit un pic, dar m-a ținut. Și acum asta. Uite, gen, astea m-au ținut un pic, dar s-a făcut varză aici. Da, nu știu, asta mergea, au ficuit. Vezi, un mit spune că dacă îți pui așa un pahar peste lanterna de la telefon și după aia torni așa pur și simplu, da. Păi și nu trebuia să fie întuneric? Cred că trebuia să fie un pic mai întuneric viețile mele. Este că fac eu acum. Și turnăm turmeric în apă, pare ca o galaxie. Stele căzătoare, cred. Stele căzătoare, ia. Uite, ia. Uite cum se vede, bă. Foarte tare. Bă, mi se pare că e și un trend pe TikTok. Filmează lumea și le apare un torn tot ăsta și e un sunet viral, dacă n-am văzut. Nu viețile mele? Sau nu v-a apărut? Mie mi-a apărut unde ăsta. De ce vorbesc așa încet oare? Am observat că vorbesc în șoaptă, de zici că doarme cineva. Deci ăsta este direct de laboratorul lui Dexter. Deci am o sticlă de suc. Eu mi-am ales Mirinda. Am aici un lipici. Lipiciul ăsta îl pun în suc. Așa. Trebuie să agit un pic. Mamă, era să mor, mâncava-și cura. Ăsta, tot sucul ar fi trebuit să se transforme într-un slime. Și s-a transformat direct în... Era să zic eu în ce s-a transformat. Am vărsat ăsta în chiuvetă și cred că miroase acum numai a super glue. Ești nebun la cap? Vine Cesima, mă întreabă, bebe, ce miroase așa? Eu îi zic că nu știu. Și după aia mai pune 3 întrebări și m-am dus. Dar, da, am văzut pe net că e fake acum. Forță. Următorul mit / superstiție zice că nu poți să îndoi o foaie mai mult de 7 ori și pe asta o știam și eu de când eram mic, frate. Știu că am încercat cu un coleg la școală. Deci 2, 3, 4, 5, 6. Nu pot să îndoi de 7 ori, așa am zis, nu? A, de fapt doar de 7 ori, că uite, am mers 7 și acum... Bă, frate, mie mi-a ieșit mâncava și cura voastră. Nu știu dacă am făcut bine sau nu.
Uite mă, am reușit. Bă, am reușit. Uite-o, a 8-a oară. Ești nebun la cap? Am reușit a 8-a oară. L-am bătut, mă, na! Știți că noi avem superstiția aia cu pisica neagră. Dacă îți trece o pisică neagră prin față, trebuie să faci nu știu ce, că altfel ai ghinion sau se întâmplă ceva rău. Ce credeți? În Scoția, de fapt, e un semn de noroc ăsta. Și acum ce facem? Considerăm că e ghinionistă sau considerăm că e norocoasă? Nu cam aș cura, că eu nu mai știu ce să fac. Dar sunt niște superstiții astea. Acum, ce am mai văzut tot pe TikTok? Că TikTok-ul ăsta este criminal, e tare rău de tot, e foarte distractiv. Deci a făcut unul la o sticlă așa. Și pe aici e ieșit fum. Mai are rost să zic că n-a ieșit și că nu-i mai suport pe ăștia pe TikTok? Nu mai, n-are rost. Și sunt unii care chiar foarte catering, că îmi retrag cuvintele, dar sunt unii care mint și mie nu-mi plac. A venit momentul pentru punga aia pe care am pus-o în frigider, fiți atenți. Acum, vezi, Doamne, aerul ăla a înghețat cumva și iese acum ca abur, dar stați să desfac asta. Și ia, dacă îi fac așa, vrăjeală, sau n-am făcut eu bine, una din două, trebuia să iasă abur. Vedeți, dacă merge, hai că TikTok-ul ăsta, e forță TikTok-ul ăsta. Deci dacă merge mitul ăsta, cred că mi-a făcut clipul. Deci vedeți, am aici un pahar cu apă. Eu aici dacă pun bicarbonat de sodiu, oare să pun mai mult, bebe, sau mai puțin? Păi eu nu știu care e. Hai că pun să fie. Am pus zahăr și bicarbonat de sodiu și acum ci că dacă suflu, iese fum. Cum adică? Iese fum gen abur. Ia. Ai ieșit ceva? Nu. Eu? Poate n-am pus destul. M-am stropit, dar m-am făcut varză. Nu merge. Nu. Mă enervează că n-am mers aproape nimic. Closer. Următorul mit, dacă spargi un ou sub apă, Da. nu știu cum era, dar se întâmplă ceva. Gen, nu se întâmplă nimic cu el, rămâne intact, cum ar veni, știi ce zic? No. Uite, ia. Și hai sub apă aici, ia. Forță? Așa. Gen nu știu care trebuia să fie faza, nu înțeleg. Nu știu dacă mi-a ieșit sau nu, că nu-mi dau seama. Ok. Mitul clasic, dacă îți scapă ceva pe jos, s-a rupt, ești nebun la cap. S-a rupt. Nu are nimic și poți să mănânci, dar spuneți-mi voi dacă mâncați ăsta cu firul ăsta de păr pe el, ești nebun la cap. Cred că asta depinde, mă, dacă ești acasă, dacă ești afară, dacă e ceva ce poate să se lipească de asta, dacă e ceva mai lichid, dacă e ceva mai uscat. Și că toți suntem aici, dacă scap ceva pe jos, știți că e superstiția aia că au cerut și morții, gen, setele, foamele, ceea ce e superstiție totală după părerea mea. Un mit pe care chiar l-am auzit și eu de multe ori, cum că marele zid chinezesc ar fi singura structură care se vede din spațiu. Nu e adevărat, e doar un mit, ci că abia se vede în condiții ideale, gen, și dacă se face nu știu ce magnification from low earth orbit, poate știți voi ce înseamnă asta, eu nu știu, mâncava și pura voastră, dar na, e un mit ăsta. Și acum ultimul, frate, nu râdeți de părul meu că mă supăr pe voi. Ok, am înțeles. Da. Așa. Deci ăsta e, vedeți, nu mai e nimic pe perete, da? De arată, asta e doar jega, mă rog, așa. Și vreau să-mi zici, bebe, dacă sunt mai scund sau sunt la fel, sunt în asta. Ești mai scund. Nu pot să cred, cu cât, gen? Tu erai pe aici, cu fruntea. Nu, că e prea mult, oare am plusat eu prea rău, mă, dimineață, că nu știu, mi-e greu să cred. Poate nu mi-am luat de la păr, da, dar eu mi-am făcut așa, ține că am stat așa. Uite, bă, ești nebun, e adevărat ăsta. Următorul mit spune că dacă iei suc într-o seringă, 7-Up sau Sprite, și îl injectezi într-o banană galbenă, opa, stai că mi-a dat cu jet. Așa. Trebuie lăsată pur și simplu peste noapte. O las, uite aici, așa. O lăsăm peste noapte și că se face verde viețile mele. Păi ce, așa mă prostesc pe mine? Vezi, nu-mi vine să cred. Ăsta a funcționat, ești nebun, uite banana că s-a înverzit. Hai că s-a înverzit, dacă e. Mamă, bă, asta face urât rău de tot, auzi-o un pic. Nu mai face. Dar face, zici că are spumă în ea, are nervi, e jale. Sunt legat acum cu un șoricel de la. Am cătușe cum ar veni. Și vezi, Doamne, dacă eu îmi duc mâinile așa foarte tare la piept și că mă dezleg din asta. Eu n-am crezut, din prima n-am crezut asta, dar îl încercăm, n-avem ce să facem. Ia. Primul rând, mi-am tras niște pumni în piept, dar nu mai pot. Nu mai cum, efectiv. Mă și dor mâinile.
nu merge, frate. Faza e că astea sunt foarte greu de rupt, deși tai greu, ești nebun, da să le rup tu, că vezi, Doamne, îți dai în piept așa, n-ai cum. Ia puneți astea, mă, și arată-mi tu cum merge. Am început bine, ce pot să zic. Următorul. Bă, chestia asta chiar e tare rău de tot dacă funcționează. Deci o să facem o hologramă. Avem aici 4 caserole, casolete, nu știu exact ce sunt astea, și le-am decupat în formă de pătrat. Ne trebuie 4 bucățele din astea, din care o să facem un trapez. Și noi acum ar trebui să tăiem așa un pic pe diagonală. Și acum ar trebui să avem 4 forme exact la fel, de astea de trapez. Nu știu dacă sunt exact la fel, dar ne chinuim și noi cu ce avem. După care o să le pun așa, una lângă alta, și cu scoci o să încercăm să lipim fiecare. V-am spart, cred că, urechile. O să încercăm cu scoci să lipim fiecare din astea, ia să vedem. Și acum, după ce am pus scociul pe astea, împreunăm și mai punem unul în marginea asta. Am stins luminile pe aici, că trebuie să se vadă holograma și astea. Cam așa ar trebui să arate varianta finală. Și am scris hologram video, dau pe iepurele ăsta pe ce e, fluture, și dacă pun ăsta aici, uite, merge? Merge, bă! Ia vezi, mă, ești nebun la cap. Holograma aia apare pe ăsta, gen, pe care l-am făcut noi, vedeți? Uite cum se vede, bă, ești nebun la cap. Na, mă, na! Bine, pe cameră nu cred că se vede extraordinar, dar bă, în realitate vă jur că e tare, se face practic holograma aia aici. Ia vezi, să vede, mă. Nu știu, nu-mi dau seama. Nu-mi dau seama! Mie mi-a plăcut ăsta, nota 10. Avem aici un balon rămas de la ziua mea. Mamă, mâncați-și gura ta. Și noi punem ciocolată pe el acum, ca să înțelegeți. Și după aia mâncăm și ciocolata. Nu mâncăm. Dar testăm mitul. Deci, dacă o decorăm practic balonul ăsta cu ciocolată și îl băgăm la congelator să se răcească ciocolata și după aia spargem balonul, rămâne, frate, ciocolata în formă de balon. Și cum facem noi aici? Cică. Deschidem aici de ciocolaciones. Furăm și noi o gură, că doar suntem oameni și noi. Am murdărit astea pe aici. Ia să vedem noi ce-i facem. S-a purțit viața mea? Și dăm așa o dungă. Nu! Am început bine. Mai dăm o dungă de data asta să meargă. Haide, viața mea. Bă, stai pe loc. Sunt un dezastru total la asta. Bine că nu m-am făcut designer de ăsta de ceva. Așa. Știi care e faza la acest mit? Că eu n-am cum să dau de jur împrejur așa fără să dau pe jos. Uite, că aici am dat. Și e păcat de ciocolata asta. Facem și noi o schemă. Bă, nu curge, nu pe jos. Sau ceva. Deocamdată nu. Deocamdată, a? Hai să legăm legăturile astea. Unte-o pe vorbit, legăm legăturile. Să fie în strânsă legătură, cum s-ar spune, viețile mele. Cum suntem noi, de altfel. Eu zic că e bine, am făcut glob aici. Mamă, vezi că e mai greu balonul ăsta după ce am pus ciocolata asta pe el. Și acum mergem să-l ducem afară. Afară pe noua terasă, în caz că n-ați văzut vlogul și cum am făcut noi pe aici. Mamă, vezi să nu dai pe perdea, vezi să nu dai pe perdea. Aoleu. Nu canapeaua. Bă, mă omoară Cesima, dă-te. Se anulează mitul ăsta, mi-a făcut, ăsta e mit prank. Mâncați aici, vreau să-i prank, nu e mit. Nu mai facem niciun mit de ăsta, nu vezi ce mi-a făcut, nu mai. Întrebarea e acum, cum neutralizăm nenorocirea asta? Că dacă îl sparg, ciocolata aia n-are pe ce să mai stea. Înțelegi? Bă, nu e așa? Nu. Cum dacă nu? spargi, o să desumfle, o să implodeze. Nu implodează viața mea, că asta nu e cometă de aia de implodează. Înțelegi? Și eu nu vreau să testez asta în casă, că mă omoară Cesima. Oricum cred că Oricum mă omoară, ca idee. Trebuie să mergem să neutralizăm asta undeva. Deci e un pericol uman ăsta. hai afară și să spargem afară. Hai afară să ne facem afară. Oricum eu sunt vraj de făcut. Și uite, la mine n-a implodat, da? Gata, frate. L-am dresat. Mergem acum la ghenă, că e jal. Este pericol. Ia să vedem cine a avut dreptate. Deci punem asta aici. Bă, mi-e frică acum să-l sparg. Mă jur că mi-e frică să-l sparg. Mi-e frică, bă. Mereu mi-a fost frică să sparg baloane. Vă jur că mereu mi-a fost frică. Dar fricile trebuie să învinse. Poate nu azi. Mi-e frică, bă. De ce mi-e frică? Explicați-și mie de ce mi-e frică să sparg un balon. A căzut din ciocolată. Bă, l-am spart, dar nu s-a spart bine. L-am spart și nu s-a spart bine, s-a făcut doar o gaură. Uite, vezi ce s-a întâmplat? Dacă cădea asta pe canapeaua mea, ia zi. Dacă? Căzut deja. Corect și asta. Dar uite ce s-a întâmplat cu ciocolata până la urmă. Deci s-a făcut fâlfâl și a căzut. Iar m-am mânjit, mă. Aoleu, hai la următorul mit. Bă, pe asta nu cred. Deci noi putem să facem piure din chipsuri, mânca vași cura voastră. Deci pe asta nu o cred. Șef, zeciul la datorie din nou. Țineți uite merele alea caramelizate, da? Au ieșit o minune. Jale. Luăm o cană, punem și noi apă de la chiuvetă, deși nu cred că trebuie. Punem aici
apa, Chef Zeciu. Gata, începe să dea în clocota pizza asta și punem așa un pic câte un pic. Ia uzi cum sfârâie. Băi, eu am lingură de-aia de lemn de care a avut ăla. Tu locuiești aici, de ce mă întrebi pe mine? Păi nu știu, poate știi tu viața. Nu știu dacă am făcut foarte bine ce am făcut aici, dar cu Dumnezeu înainte viețile mele. Mamă, da? Vezi că nu miroase rău deloc. Miroase a cartofi fierți cu un pic de nuanță de chipsuri așa. Nuanță? Ce vorbești tu aici, viața mea? Șef Teo. Wow. Să aveți grijă dacă faceți de-astea să nu curgă apă de-asta pe voi, să nu sară apă de-asta pe voi. Bă, dar ai mei nu prea să sfărâmă ca la ăla. Deci efectiv miroase a cartofi fierți, dar cu accent pe chipsuri. Are sens? Mai punem un pic de apă. Nu multă, circa 120 de grame așa. Grame de apă. Da, mililitri. Păi frate, nu știu cum să vă zic, dar mi-a ieșit aici. Uite, e efectiv piure acum. Și omul ăsta, pentru că e prea tare acum ăsta, a mai pus un pic de lapte. Un pic de lăptic așa. Da, atacă prea mult strică, știți cum e. Bă frate, eu zic că arată destul de ok. Bine, nu o să te mint, arată un pic ca vomă direct, dar... Nu-mi face scârbă, că nu mai gust. Bă frate, avem aici varianta finală. Vezi că nu mai arată deloc ca vomă. Ia vezi cum arată, mâncați-și gura ta. Ia, și-l turnăm aici, bam. Bă! Uite cât de bine arată! Mi-a ieșit! Nu pot să cred, bă! Băi frate, stai așa un pic. Uitați-vă un pic. Și stai așa, fii atent că ți arăt o schemă. Bă, stai piper. Ia stai așa. Mai facem și așa un pic. Și acum, frate, hai să gustăm. Bine, frige acum, lăsăm un minut și gustăm. Mi-e frică așa un pic. Parcă am un pic de așa, sunt curios, dar în același timp mi-e un pic scârbă, dar nu știu de ce, că arată bine. Vă dați seama dacă ăsta e bun? Aia e, frate. Odată în viață trăim, nu? Bă, nu pot să cred. Uite, e bun rău de tot. Este efectiv piure. Piure, pe bune, piure. Gustă, te rog. Crede-mă, ai încredere în mine, zi. Am încredere în tine. Gustă. Ok. Ba chiar foarte cremos. Neașteptat. Băi, viețile mele, e bun rău de tot. Deci, voi vă dați seama că eu acum știu să fac piure? Bă, frate. Bă, credeți-mă, dacă vreți să încercați asta, se face ușor, dacă am putut și eu. Bă, și credeți-mă că e bun rău la gust, e bun rău. Bă, e bun rău de tot, se simte un pic și piperul ăla. Vreo 10 din 10, credeți-mă, este incredibil. Incredibil e. Se zice că omul are doar 5 simțuri și am auzit cu toții de al 6-lea simț, care în teorie nu există sau există, habar n-am, nu știu dacă e dovedit sau nu, dar îl testăm acum să vedem dacă există. Cum? Îl am aici lângă mine pe vărul Daniel și o să filmăm astfel încât să se vadă și el în cadru și eu o să simt când se uită la mine și când nu se uită la mine. Dani, ești pregătit? Da. Haide, zi-mi 3, 2, 1 și eu o ghicesc. 3, 2, 1 și. Nu se uită la mine. 3, 2, 1 și. Nu se uită la mine. Te-ai uitat? Da. Ia, încă o dată. Acum ți-ai fixat privirea? Da. Te uiți la mine? Da. Dar și cum îmi dau seama, prostule? Tu vorbești și vorbești ori înspre mine, ori încolo. Și nu dau seama. De fiecare... Băi, e nebun la capul. Fii atent, zi-mi doar... Auzi, mă, dar ce vrei să mă mut cu tot capul? Zi-mi tu, Aline, 3, 2, 1, că așa îl ginesc pe Da, mă, ăsta. zi-mă tu 3, 2, 1. 3, 2, 1 și... Se uită la mine. Nu? Nu știu, că când a zis ăla și mi-am mutat privirea. Hai că n-ai cu cine să testezi mitul ăsta. Oricum, singura dată când mi-am dat seama era că vorbește ori spre mine, ori încolo. Gen, Bine, da, mă, nu, să zic Alin. nu Hai simți. să mai zic Alin o dată. Ia, hai. 3, 2, 1 și... Nu se uită la mine. Hai încă o dată. 3, 2, 1 și... Nu se uită. Nu mă uitam acolo. 3, 2, 1 și... Se uită. Ai fost ca la portar la penaltiuri. Te-ai aruncat de două Da. și bă, arunc și dreapta. Da, exact. Nu știu ce să zic de Bă, mitul știi ăsta, cum cred că dacă e e fals sau adevărat adevărat. ăsta? Când ești în public așa, gen, și ai impresia că se uită la tine. Sau nu știu, eu chiar simt în public toată, gen, când merg pe stradă. Ia, da. E cumva când e cineva chitit pe tine, știi? Nu neapărat Da. că se uită așa la mișto. Dar are o când se intenție, uită ceva. așa, da, aia da. Deci asta e parțial, cumva, nu știu, e cumva între, știți ce zic E viețile mele? putut și întors. Avem aici un mit în care, dacă este adevărat, ar trebui să putem să tăiem o sticlă foarte, foarte precis și într-un mod foarte cool. Doar că, vă rog frumos, nu încercați asta acasă, că e periculos din ce am citit pe net. Noi acum trebuie să dăm cu acetonă ăsta, foarte ușurel. Așa. Bă, sigur nu explodează asta, da? Nu pot să zic sigur. Stați așa că luăm măsuri de protecție aici. Vă rog, nu încercați asta acasă, că s-ar putea să fie periculos. Aerul pe protecție. Dar asta ia foc repede, e un fel de benzină? Da. Bă, mi-e frică, mâncați. Am aici apă, deci dacă e ceva am aruncat direct, să știi. M-am speriat de apă. Bă, mi-e frică. Mi-e frică rău. Bă, dacă ia foc toată deodată și... A luat foc. Vino aici, că o bag în apă.
Vino aici repede! Trebuia să mai lași mult mai multe. Păi eu dă-mă să știu că nu mi-ai zis, mi-e frică, mi-a fost frică rău. Mamă, ce frică mi-a fost. Deci îmi bătea inima, uite așa. Cum vedeam flacăra aia, îmi bătea inima. Mai încercăm o dată, stai, mai am un șiret. Încercarea 2. Da, mamă, mi-e frică, deci o să stau așa la distanță. Gata, gata. Bă, arde rău, arde rău! Învârte, calm. Arde rău ăla! Da, nu da încă. Băi, dau! Mi-e frică! Rotește, mai rotește. Îi dau? N-a mers. Dar frige ăsta, să știi. Bă, nu pot, mă, nu pot. La review-uri pe net zicea că i-a explodat unei femei sticla asta, gen. Și mi-e frică rău de tot, gen. Dacă lași prea mult asta, vă dați seama că la un moment dat explodează sau se întâmplă ceva. Și de asta am eu o frică asta nebună și de-aia vă zic într-una să nu cumva să încercați lucrul ăsta. Ăsta îl în chiuvetă și next, că mi-e prea frică cu ăsta. Nu știu dacă merge sau nu. Vă rog, nu încercați ăsta, că e periculos, frate. De-aia mi-e frică mie, că e periculos și ce, Doamne, iată, mai stau cu ochelari ăștia la ochi. Next. Cica acetona topește polistirenul. E prima dată când aud asta. Eu nu cred, dar testăm acum. Ia să vedem. Hai că o topește dacă e, dar poate nu astăzi. Cred că mâine o topește. Hai să turnăm mai mult, poate, cine știe. Nu topește nimic, frate, ăsta. Bun, și mitul ăsta, ce pot să zic? Băi, frate, suntem aici pe terasă, un grătar corect zilele trecute. Și, fiți atenți, următorul mit zice că poți să dai foc la un chips. Ești nebun și poți să pornești focul de la un chips. Păi vă dați seama, de la un chips. Și acum testăm aici, ia să vedem. Ah, stai că mă ard. Bă, nu vă jucați cu focul. Ia. Nu prea o ia. Aha, ia vedeți, mă. Nu pot să cred, ia. Bă, nu pot să cred. Bă, voi vedeți? De noroc ca un cartof să ia foc așa? Se face mai mare, adică e efectiv. Uite. What? Deci cu ăsta poți să pornești grătarul, tu ești nebun la cap. Uite, arde și mult. Și face și dita mai flacăra. Bă, ce se întâmplă? Bă, ăsta e bun rău de tot mitul ăsta pentru grătar și astea, că majoritatea avem niște chipsuri în casă. Deci încă arde, bă. Și faza e că rezistă și mai mult și că au foarte mult ulei. Incredibil, ești nebun. Oh, ce-am făcut? Nu e bine, cu foame acum. Next. Avem aici, nu știu dacă mai țineți minte că l-am speriat eu pe Smiley. Am fost la el acasă și l-am speriat și am scris pe cearceaful ăla, facem și noi piesa. Apropo, la 1.000.000 a promis că face și el piesa aia pentru noi. Mai avem un pic. Dacă vreți să mă ajutați și pe mine cu un subscribe, aș aprecia enorm de mult. Am încercat și cu praf de ăla de șters, am încercat cu apă, am încercat cu unghiile așa, nu se ia. Dar știți cu ce se ia markerul permanent? Știu asta de la mama de când eram mic, cu acetonă, frate. Iei acetonă, pui pe șervețel și fii atent cât de ușor se ia. Deci vedeți aici pâul ăsta, da? Gata. Trebuie frecat un pic mai mult. Bă, dar chiar se ia super ușor. Pentru servicii de curățenie viețile mele, aveți numărul în descriere. Și acum, ia vedeți cum arată masa noastră, care era plină de marker. Este curată, frate, în sfârșit n-am mai pus masa asta curată. Cred că de 2 luni de zile. A meritat pentru prank-ul, ați văzut ce s-a speriat? Avem aici un ceai de mentă și vedeți-ne în caz că aveți și voi o zi de aia lungă în încălțăminte și transpiră picioarele și miros urât încălțările. Am înțeles că dacă pui un plic de ăsta de ceai înăuntru lor și le pui aici înăuntru și că o să miroasă frumos. Le lăsăm cam o oră așa, să vedem după aia. Le-am întors acum și la Adidas și ia să vedem cum miros, deci scot ăștia. Bam, și miroase a mentă, dar miroase și ea materialul ăsta. Dar nu vă gândiți că e o diferență enormă, gen poate doar un mic așa adaos la mireazma respectivă. Că miroase mai mult a material, de exemplu. Nu știu ce să zic de mitul ăsta. Miroase a mentă aici. Miroase puternic, bă, mentă. Vorbind acum de mentă, am un trick. Aduc acum o ceapă. Pe lângă ceapa asta mai am o gumă pe care eu o mestec acum. Și zic că dacă în timp ce mesteci gumă mentolată, tai ceapa și că nu-ți lăcrimează ochii. Ia. Bam, bam. Hai să fie și un pic extrem, ia. Merge. Deci nu am lăcrimat deloc. Deloc n-am lăcrimat. Deci nu știu care e faza, dar merge. Am mirosit o ceapă bună, dată de mama, e de aia de la țară, bună, rău de tot. Mă doare sufletul, dar asta este pentru voi, ce nu fac eu. Avem aici o farfurie plină cu apă și aici piper negru măcinat. Și eu trebuie să torn piper. Uite, punem aici piper, bam, bam. Și luăm acum un pic de săpun de ăsta de vase. Punem un pic de tot. Avem așa și acum ci că dacă pun degetul, fiți atenți, dacă pun degetul se îndepărtează tot piperul ăla. Hai mă, las la mișto. Ia. Nu pot să cred! Sunt magician, mereu am știut că sunt magician, mereu. Nu pot să cred, frate, nu pot să cred. Bă, voi ați văzut ce s-a întâmplat aici? Și eu mereu am știut că am capacități astea de iluzionism. Cu toții cred că am auzit de mitul ăsta, că în momentul în care vorbești despre un produs sau despre ceva, îți apare pe telefon, frate. Adică cumva telefoanele ne urmăresc întotdeauna. Așa că, bă, ce aș bea un Pepsi, frate. Parcă am așa poftă de un Pepsi, dar oare se mai găsește Pepsi, da? Pepsi? Da. Aș bea un Pepsi.
Pepsi Un Pepsi Twist. sau Max, e mai Tu ai gras. bea, mă, Pepsi? Pepsi twist. Știi Max care e Twist. faza? Țin minte, frate, când eram eu mic și beam Pepsi, eram afară, nu știu ce, dar nu știu dacă mai găsesc Îți luai de la Pepsi. job? Oare mai găsesc Pepsi? Erai mic, îți luai de la cioc, la sticlă? Da. Mamă, era criminal. Un Pepsi rece vara. Mamă, dar Pepsi. Ia, și acum intru pe TikTok, da? Și ia, cum mi-apare Davidenko cu Alexia. Prima reclamă care apare, da? Opa, mamă, ce sexy fata asta. Deci eu când stau pe TikTok și mă uit, dar nu mi-apar numai reclame, acum nu mi-apare niciunul. Așa multe reclame să apar? Chiar da. Dă-mi bă, o reclamă! Bă, frate, telefonul ăsta e anti-reclame, mă, de când am început să vorbim. Zici că am telefon premium, să mor eu. Vreau să știu și eu Ia să cum eu, mi-a apărut nicio reclamă până acum. Ia intră că practic și e pe al tău la auzi, nu? Uite, reclamă la joc. Uite, Ram Gades. Dar tu vezi câte reclame ți-au apărut? Mie de ce nu mi-apar? Nu știu. Da, deci Samsung-ul meu este ad-free, frate. Vieți, eu nu știu Da, ce să zic nu. de mitul ăsta. Uneori e adevărat, uneori nu. Auzi, cred că și durează mai mult până să asimileze, că nu cred că ți-apare Nu instant. cred că uneori ți apare chiar instant, frate. Da. Deci nu știu ce să zic. Vouă vi s-a întâmplat asta vreodată în viețile mele? Lăsați în comentarii. Next. Următorul mi vreau să facem niște stickere personalizate sau să vă arăt cum puteți să faceți și voi ce vreți voi. Deci eu sunt aici în Paint și o să scriem aici la mișto ce faci VTM. Sunt ani de experiență la desen și la scris în cazul în care vreți să scrieți și voi așa frumos. Print. O ia? Are o problemă, stai așa că o închid și o pornesc. Bă, nu merge. Bă, da? Bă, da, merge! Merge! L-am făcut! Bine viața mea, bravo viața mea, dă-i! Ia uite-l, mamă, cât de bine, și că am scris carioca, ești nebun la cap? Următorul pas trebuie să luăm o bucată de asta de scoci mai gros. Deci îl punem, uite așa, bam. Și după aia să tăiem fix partea asta, așa. Gata. Frate, ia uite stickerul nostru. Și acum trebuie să mergem la baie. Și acum trebuie să o dăm doar pe partea asta din spate, unde e hârtie, ca să rămână stickerul nostru doar pe scoci. Nu știu să vă zic exact cât să o lăsați în apă. Cât simți și voi, vă arăt imediat cum ar trebui să arate. Eu o dau de parcă știu. De parcă vă învăț. Bă, noi l-am lăsat cam 5 minute, ceva de genul. Trebuie să-l lași până se începe să ia hârtia asta, dar știi care e problema? Îmi face pielea așa, gen că îmi scârție ăsta. Merge, uite, merge, că rămâne, vedeți că rămâne pe scoci? Wow, merge. Uite, nu pot să cred. Așa mi-arată mie. Da, uite, vedeți că a rămas fix ce faci VTM pe scoci și acum trebuie să-l uscăm. Era să zic să usucăm. Era să-l usucăm. L-aș mai curăța odată. Da? Efectul ăsta ai făcut pentru logo-uri de-astea mai complexe, mai nebune, știi? Ce ai făcut tu aici trebuie doar să desenezi cu mască lucruri să scoci. Da, chiar, bă. De ce e printat? Mai să testăm mitul, poate vrea cineva să facă mai șmecher. Acum, na, nici nu știu. Mai făcut de râs la oamenii ăștia aici. Hai să ne gândim pe ce-l punem acum. Hai să-l punem tot pe foaie, să nu uite de unde a plecat. Ar trebui să lipim ăsta așa. De așa, bam. Acum trebuie lăsat ăsta vreun timp anume? Nu, frate, n-am răbdare. Iar vreau să văd dacă Păi se nu, ia. dar nu să se ia, ăsta e. Ăsta e. Ăsta e stickerul, gata? Ăsta era stickerul de fapt. Pui stickerul și gen după aia elimini hârtia și rămâne doar ăla și după aia tu... Da, lași doar cerneala, gen. Ok. Bă, e marfă, dar nu cu logo-uri de-astea făcute în Paint. Poate cu unele mai mișto și puse așa pe ceva. Poate se vede mai bine, dar așa cu ce am făcut noi. Next! Se zice că o lumânare, dacă o bagi la congelator înainte, după aia arde pentru mai mult timp. Și avem două la fel. Una o să băgăm în congelator, una o lăsăm aici. După ce îngheață asta, sau cred că asta trebuie să se întâmple, că habar n-am, le testăm, le punem una lângă alta și ia să vedem. Are loc în congelator? Are. Și să vedem că poate nu e adevărat, să vezi ce alerg eu pe ăștia, de mă mint pe mine cu miturile astea. A venit momentul să scoatem din congelator asta. Și acum ia să le aprindem să vedem care rezistă mai mult. Deci asta e aia normală și asta e aia înghețată. Mi-a curs. Dar fiți atenți, că aici nici măcar n-a ajuns la bază, frate. Abia acum a curs un pic. Și aici deja se face lichid. Și uite, vedeți că aici s-a făcut băltoacă deja, destul de mare, și aici abia acum a început să se topească. Cred că e adevărat ăsta, dar îl mai lăsăm un pic, să vedem. Bă, deci ăsta este, uitați-vă cât de puțin s-a topit aici și aici e triplu aproape. Ia să glesting. Uite, vezi, deja a curs aici și aici nu. Și uite, se vede gaura efectiv cât de mare e aici comparativ cu asta. Deci e foarte bine aparent să le ții la congelator, dacă ai loc, bineînțeles. Very nice, man. Very nice. Avem aici un borcan și doi căței de usturoi și se zice că un mit de ăsta nebun, dacă îl pun ăștia doi aici, îi pun capacul peste și fac așa foarte, foarte tare, se curăță ăștia, mă, ești nebun la cap, singur în borcan.
Bă, cred că a mers, mâncați aici gura ta. Deci stai așa un pic, fii atent. Deci n-am văzut un ăsta mai bine curățat în viața mea, uitați-vă la el. Bă, nu-mi vine să cred. Efectiv nu-mi vine să cred că a mers. Fascinant. Ăsta e bun rău de tot. Oare dacă pui mai mulți merge? Nu încercăm, că după aia miroase toată casa usturoi, dar e foarte bine. Avem aici o urmă de asta de par care iese foarte greu și soarele trebuie să fresh ca lumea. Avem aici un prosop ud, am pus peste și avem aici fierul de călcat. Sper să nu dau foc la casă. Trebuie să bag ăsta în priză. Așteptăm să se încălzească viața mea. Dar pare că nu merge. Nu era băgat în priză. Forță. Bă, uite, ca să vedeți că nu s-a luat după ce am pus asta. Deci e efectiv la fel. E lipicios. E foarte lipicios asta. Dăm cu asta așa. Uite cum sfârâie. Ia. Wow! Doamne, cât de repede s-a luat, bă! Vezi că nu mai e? Și am dat doar de câteva ori. Incredibil mi se pare. Deci mi se pare incredibil ăsta. Deci dacă aveți pete de-astea pe... Dar nu știu dacă merge pe orice fel de mobilă. Deci n-am cum să zic lucrul ăsta. Ăsta e din pal și a mers. Pe pal merge. Atât pot să zic. Nu încercați acasă pe orice material, vă rog. Și neapărat pe prosop ud. Vezi următorul mic, l-am văzut și eu pe net. Am aici un marker și dacă scriu în chiuvetă, nu știu, câteva chestii sau desenez sau așa, când dau drumul la apă, plutesc astea și poți să le iei și să te joci cu ele. Eu nu-l cred, dar încercăm. Dar ce fac dacă nu se ia asta? Mă omoară acesima? Da, e. Colorăm aici, facem un V, T, M. Mai facem o inimioară. Doamne, sper să se ia. Și acum, dăm drumul. Bă, de ce nu se ia? De ce nu se ia? Fai de capul. Nu știu, mă, cum fac oamenii ăștia. Ori fake-uiesc tot, ori nu pot să înțeleg viețile mele cu miturile astea, că mi-au mâncat zilele. Asta nu cred, mâncați aici gura ta. Deci asta dacă merge, eu cred că ăsta o să fie snack-ul meu preferat. Deci mierea. Dacă o pui într-o punguță, bine, noi am improvizat aici o punguță, o pui și o bagi la congelator, se transformă în jeleu. Aici nebun la cap, dar ce cred ăștia că mă păcălesc pe mine cu orice și cum ar fi să meargă? Și acum stai să văd dacă pot să fac o nebunie aici. Turnăm un pic de din asta așa. Gata. E păcat de ea că e bună. E bună, mă, e naturală, e de 2 ani de zile. Și acum trebuie să facem așa și așa ca să nu curgă, că murim dacă curge. Și acum merge direct la congelator. Nu știu dacă am făcut bine ce am făcut, dar vedem. Mierea care este aici împachetată forță rău de tot. Și ia să vedem. Bro, nu pot să cred. E jeleu? Da. Uitați-vă. Am pus degetul. E jeleu. Uite. Vezi? Nu-mi vine să cred. Doar că vă dați seama, are gust de miere. Efectiv, e miere făcută jeleu. Dar merge, frate. Deci nu-mi vine să cred și ăsta merge. E jelly. Destinul face cumva să mă aducă din nou la bucătărie. Nu știu ce înseamnă asta, dar fiți atenți, mâncava jocura voastră, cu ce a venit viața mea, cu ce idee a venit omul din spatele camerei. El a auzit de când e copil că pufuleții sunt făcuți din același lucru din care e făcută și mămăligă. Păreri? Ce dai din aia, că eu nu te cred? Și m-a pus să fierb apă și să pun dăștia, că iese mămăligă, auzi și tu, iese mămăligă viețile mele dacă pui pufulețe în apă. Hai să vedem, ia. Cred că facem până la o piure din pufuleți iar. No, numai mămăligă nu iese aici. Așa arată mălaiul când îl pui. Nu pot să cred. Eu n-am făcut în viața mea. Bă, dacă iese mămăligă. Deci îmi cer scuze pe filmare. Dacă iese mămăligă, îmi cer scuze de la tine pe filmare. Te-am luat la mișto. Ok. Știi ce, dar am așa un feeling de bucătar după astea 2 rețete. Ce? Se cam ridică în sus, gen, violent. Dar de ce? Nu, scoate. Bă! Dă-l de pe foc, ok. Așa face și mămăliga, dacă îți vine să crezi. Și acum s-a dus la loc. Ce-ai tu acolo, efectiv, mămăliga? Nu vine să cred. Să-și cer scuze de la mine de filmare. Mamă, dar mie mi se pare scârbos ce se întâmplă aici. Păi să lăsăm la foc mic, nu? Nu-i vede de treabă și ne întoarcem. Bă, dacă mă explodează asta aici? E mămăligă, frate, ce o să facă? Să se întâmple oare ceva aici? În primul rând vreau să știi că mie mi-e scârbă de ce e aici și cum arată. În al doilea rând, eu nu cred că o să iasă ceva gen mămăligă. Poate ceva gen mămăligă, dar nu mămăligă în niciun caz. Adu brânza. Să băgăm niște sărmăluțe așa. Băi, foarte apropiată cel puțin. Și acum ce se întâmplă? Care-i faza? Mai trebuie lăsată? Veți, nu știu ce iese aici, dar numai mămăligă nu e. Deci, în primul rând că face niște bulbuși de mă sperie. Uitați-vă și voi, zici că mișcă, zici că e în viață. În al doilea rând, uitați-vă că umblu pe aici pun el. Zici că e slime, efectiv. Uite cum e. Și Doamne, iartă-mă, mai pus mă să fac aici, mă, frate. Eu nu mai vreau să mai las asta. Uite-te la ea, zici că e în viață și acum. Se mișcă, mă! Un an îi dau și distruge planeta, ești nebun la cap? Deci o să se facă un desen animat după noi. E nacho cheese. Dacă mai lăsăm un pic, cred că se transformă în mămăligă, frate. Nu mai vreau să o mai las deloc, că după aia nu mai curăță nimeni și mă omoară Cesima. După aia mergem, o aruncăm la toaletă și
vreau să-ți cer scuze pentru acest life hack. Da, deci avem altă bombă, oficial. N-am scăpat de ciocolata aia, s-a întors și mai puternică, pentru că eu dacă arunc chestia asta în toaletă, rămâne lipit acolo și gen nu vreau să am chestia asta în toaletă, ești nebun la cap, e mai rău decât ce iese din noi. Dacă o punem într-o pungă, topește punga, ce facem cu ea? Bă, nu știu, efectiv nu știu ce să-i facem. Uite, punga asta n-are cum să o topească, e de plastic. Lasă, Doamne, iartă-mă camera că e pericol public aici. Bă, s-a făcut mămăligă, ia uite-o. Deci, nu s-a făcut mă nicio mămăligă, tu ești nebun. Deci asta e ultima ei formă. Asta e upgrade-ul complet. Uitați-l, e slime. Asta este el, de fapt, este un slime. Că nu l-arunca, poate e de treabă. Bă, frate. Poate are suflet bun. Dă punga aia repede că prinde viață. Cum atinge? Bă, da, efectiv, da, zici că e nacho cheese. Ai tu pe să guști? Nu. Am eu. Stai că frige. Nu gust așa ceva. Pare rău, eu nu gust așa ceva, frate. Deci asta nu trebuie aruncat. Acum trebuie ținută sub supraveghere, pentru că aici frige și pare că se mișcă. Mâncava-și gura voastră. Acum că tot ne-am săturat de gătit, mai încercăm să facem o brioșă, Oreo. Pisezi în cană, pui lapte, bagi la microondă. Atât. Atât? Și se face brioșă? Da, nu brioșă, negresă. A, negresă, băi, negresă, nu brioșă. Deci băgăm aici 2 biscuiți, îi pisez, ai zis. Miroase numai pufulez, oare de ce? Stai să deschidem geam, ca să mă arunc. Doamne, miroase aici, a usturoi. Aceapă, acum Oreo, mămăligă falsă, făcută din pufuleți, care nici nu-i mămăligă, a prins viață, era robot. Și jucarule, elegantule. Dar de ce nu spargi direct în aia? Gen așa? Da. De la mămăligă eu nu mai am încredere în tine. Nu că are sens să cred, pare rău. Mămăliga aia de parcă nu e fix lângă tine. Oare vorbește? Abonați-vă la Teo10. Hai să vedem ce iese din negresa asta falsă. Și oare să fie bombă. Deci o punem acum la microunde. Au, mi-am spart urechile. Cred că și vouă îmi pare rău. 1 minut jumate din primul. Bun, ia să vedem rezultatul. Miroase a prăjitură. Deci no joke, miroase a prăjitură. Stai să-mi iau mânușă de aia cu frige. Bă, chiar e negresă, lol? E prăjitură, bă, nu vine să cred. Deci uite cum arată. Vezi că e direct prăjitură? Păi bă, frate, real, aici e biscuit Oreo cu lapte. N-are ce să nu fie bun, ești nebun? Ia. E foarte uscat. Cred că trebuia un pic mai mult lapte. Cred. Da, sincer, mai bun sunt doar biscuiții. Gen nu gătit așa. Sau cu siguranță sunt rețete mai bune. Mai degrabă aș fi mâncat biscuiții aia. Merge, dar nu e foc. Deci, acum avem un măr înghețat pe care l-am lăsat în congelator și acum trebuie să-i fac o gaură. Nu uiți la prostii. Îi facem așa. Bun. Ah, mamă, ce mă arde că frige foarte... frige, doamne, e foarte înghețat. Gheață, efectiv. Gata, i-am făcut gaură și acum trebuie să-l las să se dezghețe, după care putem să-l stoarcem să facem suc de mere. Ăsta e mitul. Hai să vedem dacă e adevărat sau nu. Și în teorie, viețile mele acum că s-a dezghețat, ar fi trebuit dacă îl storc să curgă foarte ușor zeama din el, să iasă fix suc de mere, dar nu funcționește. Grecia antică. În perioada aceea fetele n-aveau voie să facă școală, că se zicea că băieții sunt mai deștepți. O vom suna pe Cesi și Mihai o să ne pună o întrebare sau două, să vedem care răspunde prima dată. Ce faci, bă, feticare? Bine, te bagi la un test cu mine rapid? Deci ne pune Mihai o întrebare și trebuie să răspundem. Prima întrebare e un calcul matematic. No, ok. 234 minus 150. 84. Estima. Primul care răspunde la fel ia punctul și la asta. Ok. Care e capitala Suediei? Stockholm. Cam lent, domnule. Da, știam și eu, dar eu nu știu nici una aproape. Bine, bă, te iubi, mersi mult. Mit fals, trecem la următorul. Acum avem o serie de mituri. Deci, primul ar fi că înveți mai ușor și mai bine în aer liber, ceea ce e adevărat, că eu pentru bac când învățam în curte. Deci asta e bine, dacă puteți să învățați afară e mult mai bine. Următorul ar fi că ăștia ziceau că e mai ușor să scrii cu pana, cică, și că e totodată mai ușor să scrii și pe un pergament. Ia să vedem noi cum este să scrii cu pana pe un pergament, să păcălim mai multe deodată. În cazul în care vă întrebați de outfit-ul ăsta nebun, am încercat să improvizăm și noi mai low budget așa, o ținută de grec antic. Aia e cum am putut și noi viețile mele. Oh, wow, ce tare e, bă! Wow, bă, e tare rău! Ia că dacă îi tai vârful, intră și cerneală înăuntru. Are dreptate, bă. Deci uite cum am scris eu la început și după aia uite cum am scris. Păi încearcă să-l folosești ca pe un stilou, cu vârful doar. Eu zic că e ok, dar nu e niciun caz mai ușor. Și cum e să citești de pe el? Mă simt inteligent așa. Sunt direct Aurelius al treilea viețile mele, ești nebun la cap? E un mesaj foarte important să ajungă unde trebuie, da? A ajuns unde
Vezi, următorul mit este că atunci se spunea că reprezentarea vizuală nu ajută sau se considera cel puțin asta și o să testăm dacă ajută sau nu, cu toate că noi cumva știm că ajută. Și vom asculta un vocal cu un peisaj și eu trebuie să demonstrez după aia cât țin minte din el și după o să descriu ce mi-amintesc din el. Imaginează-ți un peisaj de munte la apus. Vârfurile înalte sunt acoperite de zăpadă, strălucind în lumina portocalie a soarelui. Păduri de pini întunecați se întind pe versanți, iar în vale, un râu limpede curge lin, reflectând cerul în nuanțe de roz și violet. Pe malul râului, câmpuri de flori sălbatice dansează în adierea ușoară a vântului, umplând aerul cu miresme dulci. În depărtare, o căprioară pășește cu grație prin iarba înaltă, iar păsările ciripesc vesel în coroanele copacilor. Totul este cuprins de o liniște profundă, ruptă doar de susurul apei și cântecul păsărilor. Mamă, cât vorbește asta, mă, recită poezie. Deci e un peisaj la apus, cu munți, cu zăpadă pe munți, cu un râu în care se reflectă cerul cu nuanțe de roz și violet și vine și o căprioară și bea apă. N-ai zis cam tot? Nu prea. Zăpadă pe munți, reflexii așa, căprioară, rândunicile. N-ai zis de liniștea profundă și de surâsul apei? Pe aia cum o vezi vizual, mă? Nu știu, frate, ți-o imaginezi, o simți, că e o poză. A fost bine, frate? 85% ai zis, da. Deci, mit busted, frate. Următorul mit spune că pe timpurile astea din Grecia antică oamenii nu se distrau la școală, de fapt copiii. Ăsta e un joc pe care îl jucau ei pentru strategie la școală, dar îl jucau cu mărgele și am zis ia să-l iau și eu pe domnul șoferul tău, pe Dani, să ne jucăm, ia să vedem. Trebuie să capturezi toate piesele adversarului și cum capturezi de fapt. De exemplu, el are piesa asta aici și eu pot să o capturez doar dacă am o piesă în față sau în spate sau în stânga și în dreapta, doar așa eu capturez. Hai să vedem ce iese. A, și e care capturează primul 3. Hai să facem. Jucăm noi până la 3, să joacă până la 8. Mai încep eu, bam. Nu, nici n-am văzut. Dubios rău de tot. Sau sunt eu bătut în cap. Dar e pe toate limbile. Eu acum dacă mă duc cu astea, Dacă te duci cu asta, ți-am mine am luat luat-o. singur, gen, eu. Dar poți să faci asta. Da? Da. Ia. Păi nu mai, frate, mai luăm și noi. Mă, tă prost sunt. Cât de prost pot să fiu, Doamne. L-am prins ca... Păi, era și între al meu. Păi da, eu am intrat între ai lui, dar l-am și pe ăsta între așa. Dacă puneți amândoi cât un punct, totul câștigi. Corect. A, deci tu mi l-ai luat Te-am bătut. și ți l-am luat și eu și m-ai bătut 3-2. Și ni l-am luat amândoi în același timp. Eu nu. Da. GG. Deci, mit fals, se distrau oamenii, frate, era tare. Da, m-am plictisit de moarte. Hai să vedem următoarea perioadă. Vom veni viețile mele în perioada romanilor, unde nu știu ce se întâmplă exact. Copiii se antrenau la școală pentru luptă, frate. Și tocmai asta o să facem și noi. L-avem pe spadasinul, Daniel. Păi mai bătut la patea aia? Aici îți dau. Patea se numea. Patea, Haide, patea. frate, 3, 2, 1 și facem ca la... Uite, ia. Hai să ne pregătim. Nu mă dă ăsta, dă-mă. Ia uite, i-am nenorocit asta. Da, mă ții bine pe defensivă, zici că-s drăgușin. Nu e... Uite, are de-asta pe dinăuntru, are. Stai că ustură, bă, atunci erau perioade de război, înțeleg că se luptau ca să învețe, dar acum nu cred că mai e cazul. Vă loviți aiurea, gen, să nu faceți asta acasă, că n-are rost, decât dacă vă faceți frumos. Uite așa, gen, nu faceți așa. Mamă, cum s-a auzit la urechea aia? Viețele acum, avem un balon pe care îl umplem cu apă. Dă-că mi explodez ăsta și mă pun pe apă. Îl mai las, nu? Da. E frică. Băi, și ce am observat? Eu am o frică de asta de chestii care explodează. Gen și balonul, dacă îl spargi, mi-e frică. Chit că știi că îl spargi? Chit că știu, mi-e frică. Da, aia cred că e problema. Mamă, dar e tare rău balonul ăsta argintiu așa. Acum îl punem aici în ăsta. Acum trebuie să facem în felul următor, Dani, fii atent. Îi explicăm și lui Dani că e aici. N-am ce să fac, n-am cum să-l trimit acasă. Acum că am umplut balonul ăsta, trebuie să-i facem un fel de hashtag pe el. Îi faci de ăla să curgă apa așa. Da, știi? Da. De unde? Am mai văzut și eu pe TikTok. Uite, i-am făcut un pătrat aici și acum trebuie să-i fac o gaură și în momentul în care îi fac o gaură o să pară că... O să faci camera spre mine? Uite așa, Mamă, vezi cum dai cola în bă. e aici, da? Uite, îi fac aici gaură. De ce s-a întâmplat asta? Știu, dar ai făcut-o ca lumea. Bravo, nota 10. Doamne, bine că am avut ăsta, că altfel făceam aici show.
Ce o speriat. Trebuie să ștergem. A, da? Aoleu, ce-am făcut, Doamne? Deci avem aici un pic de loot, avem niște cărămizi și niște ciment, cum ar veni, ca să testăm dacă în perioada aceea se învățau lucruri practice. Și hai să construim un zid. Un pic de asta aici. Ies pe aici. Opa. Băi, Mihăiță, îmi place viața mea. Și practic, în realitate, tot cumva asemănătorie. Bob de Builder mă cheamă pe mine viețile mele. Mă pricep așa un pic, a? Bă, ăsta îmi cade, bă. Ce-am făcut aici, mă, mâncavaș pura voastră? Știu ce trebuie făcut. Nici eu nu mai știu. Nu mai știu ce voiam să fac. Wow, a venit buldozerul. Incredibil. Cred că l-am stricat, bă. Dar e tare să te joci cu loot. Chiar vă recomand, frate. E tare, e distractiv rău de tot. Ce muftic, bă, frate! Nu mă dau bătut, frate. Am găsit o tehnică. Îl facem pe orizontal. Lăsăm să se usuce și după aia vedem dacă rezistă. Ia, viața e momentul adevărului. Și ultima. Victorie, bă! Am dat tot ce am mai avut mai bun viețile mele, să știți. Următorul mit zice că pe timpurile astea, la școală nu învățai chestii de fizică și noi am descoperit un experiment care era deja descoperit în timpul în care oamenii ăștia se duceau la școală. Și anume, avem aici un bol plin cu apă, e plin cu ochi. Plin cu ochi. Zic că e plin cu ochi. Deci noi dacă luăm paharul ăsta și îl băgăm cât se poate de mult, vedeți că a căzut un pic de apă pe din afară, da? Eu după ce iau ăsta de sus, vedeți că îi lipsește niște apă. Deci, dacă numărăm de sus în jos, 4 linii, da? Eu acum pun paharul deoparte, iau bolul ăsta, îl torn lui Mihai în cap și eu apa asta pe care o voi turna, uite aici așa, este umplută fix cât a intrat paharul. Nu, deci practic volumul cu care ăsta intră și apasă, greutatea lui, e scoasă de apă și după aia intră... Nu știu ce experiment am făcut, dar am făcut un experiment și oamenii învățau fizică. Deci mit păstuit următorul. Deci următorul mit spune că pe atunci, pe vremea aia, sălile de clasă erau foarte plictisitoare și nu îți dădeau chef de învățat. Pe aici oamenii ăștia stăteau pe jos, erau într-o sală mai mare, văd că de jur împrejur era și piață, dacă nu mă înșel. Ce era atât de boring? Că vedeai lume, stăteai, vorbeai cu proful. E o sală normală, cu fiecare computer. Nu cred că erau plictisitoare. Uite aici, e în aer liber, frate. Dreapta jos aici, ești nebun la cap? Adică oamenii stăteau acolo, vorbeau între ei. Nu mi se pare că erau boring. Te duceai să înveți să vorbești cu colegii, să așa. Eu nu cred în mitul ăsta. Părerea mea e că nu e adevărat. Voi ce ziceți viețile? Lăsați în comentarii. Și acum hai la următoarea epocă. Suntem acum în perioada Europa medievală și un mit ne spune că pe atunci nu se învăța chimia la școală. Și noi nu prea avem cum să testăm asta. Vom face un experiment. Să testăm experimentul ăsta pe care l-am găsit. Dacă noi turnăm practic bicarbonatul ăsta de sodiu în sticlă. Ah, nu! Mi-a curs oțet pe mână și trebuie să mergem la eveniment după aia. Aia e. Și că dacă turnăm după aia oțet, se face, ce se face? O spumă de-asta mare, Da, nu? erupe. Explodează pe bune? Dai. Toarnă mai mult. Atâta. Ce tare. Wow, ești nebun ninge. Aba nu, bă, încă face. S-a transformat în vulcan, ești nebun la cap. Bă, chiar e tare rău și chiar funcționează. Bă, și gata, bă, gata. Auzi, dar oare dacă îi pun capacul? Nu-i pune capacul, Nu e bine? Păi încă o erupă, lasă-l să erupă. Sau pune să vedem ce se întâmplă. Păi aia voiam să văd. O să bubuie pe bune sticla? Face presiune înăuntru. Bă, ești nebun? Ce se face? Ce bine că nu miros mâinile acum oțet. 100% miroase în vlog, ești nebun. Deci n-aveți idee cât de tare miroase. Am pus un pic prea mult bicarbonat. Pica mult, dar aia e până la urmă. Mitul nu l-am testat, dar experimentul a funcționat. Și am făcut și rimă. Mergem la următorul. Următorul mit zice că în perioada medievală, ci că nu se învățau tehnici de supraviețuire. Hai că învățăm noi, nu e problemă, nu vă panicați. Bă, da, n-are forță deloc parcul ăsta, ce ar mi-ai luat viața mea? De curiozitate, cât se duce maxim? Da, mai bine eu zic că nu învățăm tehnici de supraviețuire, că e jale, nu știu ce mi-a luat Mihai aici. Mergem să răpândim băndani, stă acolo pe bancă. Te-ai speriat, bă? Da. Nu l-am lovit, dar l-am speriat. Știți, tot aici în epoca medievală se zice că încă nu erau artele muzicale în școli. Și noi arătăm acum ce au pierdut, frate. Bă, dar asta doar un sunet tare, nu poți să schimbi nimic? Și acum intră refrenul.
O dedicație. Pentru șoferul lui Shelly să știe, 2 milioane. Ești fanul lui, gen, să înțeleg. Învață de la ea mai cu experiență. Viețile mele am trecut acum la perioada renascentistă sau perioada renașterii, nu știu cum se numește. În mai multe perioade s-au făcut descoperiri arheologice. Și o să încercăm să facem și noi viețile, că avem asta și asta, pe care trebuie să le lăsăm în apă 5 minute așa și să revenim. Că toți suntem în perioada renașterii. Atunci s-a făcut foarte multă artă. Și o să încercăm și noi să facem o artă viețile mele. Îl pictez pe Mihai cum mă filmează. Trebuie să stau nemișcat? Stai cum vrei tu viața, că eu știu ce fac aici. Te-ai mișcat? Gata viața mea, am făcut și semnătura, ca să știe lumea cu ei. Să se știe și perioada, știi ce zic? Gândiți-vă, sunteți pregătiți? Nu cred că sunteți. Eu nu cred că sunteți. Deci, așa e el. Și gândiți-vă că avea și camera în mână. Deci el așa e, cu camera. Uite, bam. Ziceți-mi dacă vedeți vreo diferență aici. De ce am o singură mână? Începuse ploaia și am crezut că nu mai avem timp și de cealaltă mână. Da, acum s-a oprit, deci mi-a făcut prank. Luăm prima dată ăsta și ia să vedem noi cum excavăm, frate. Merge, mă, intră. Wow, cred că e o țestoasă, frate. Eu o simt că mișcă. E o scoică aici, vezi? Noi ne făcusem pe captura aia mare. Gata, bă, am găsit diamante. Minecraft? Da, ia vezi, bă. Ce-i asta, salamandră? Scorpion? Ce-i asta, viețile mele? Uite, l-am găsit. Bă, ești nebun la cap? Băi, cât de buni suntem, frate. Ce descoperire am făcut și ea. La ăla vrei să duc ciocanul la mare? Ai ciocan mare? Îți dau și eu ciocanul meu. Mamă, direct în centru te-ai dus? Da. Bă, l-am găsit direct. Ce are ăsta, mă? Ăsta e mai gros. Ia vezi, am rupt ăsta. Și uite, se vede ceva aici, vezi? Dar ăsta nu e albastru, e mai gri, așa. Deci e un ou din care iese un balaur mic. Vezi că iese un balaur mic? Wow. Mamă, ce descoperiri nebune am făcut astăzi, viețile mele. Trecem la următorul mit. Următorul mit spune că dacă pui rigla pe margine și o coală peste, și că din cauza forței de frecare, orice obiect pe care îl pui pe rigla asta, nu dai rigla jos. Nu știu ce să zic. Ia. Bă, ești nebun? Dar pune, nu-i da drumul ca animal. Adică tu vrei să-mi zici mie că regla ține bastârca asta? Cred că dacă îl pui, da. Deci dacă îl zice da? Domnul Daniel știe că e fizicist. E fizician. Dar ia o foaie nouă. Așa, da? E bine așa, Daniel? Da. Îi dau drumul acum? Pune încet așa. Tot nu-i bine, nu? Da, mă, e prea greu ora, o. A fost ceva în neregulă cu asta? Nu, mă, dar am văzut undeva că trebuie să fie foaia, nu știu cum. Ce vrei să-i faci masaj? A ținut mai mult. Mit fals. Pune-mă o gumă să vezi că o ține. Păi așa o ține și fără coală și fără nimic. Nu o ține. Pun ambiția cu asta, e incredibil. Bă, dar aia gen pune la jumate rigla. Deci fii atent, rigla așa la jumate, nu ține asta, da? Da. Hai să vedem. Da, așa e. Deci face, îi adaugă un pic de tracțiune foaia asta, dar nu ține cine știe ce. Următorul mit ăsta e fals. Eu așa am decis. Deci Dani a zis că dacă pun mai multe hârtii, ține și sticla asta. Bă, aproape un top. Bă, nu mai băga, mă, vorbe în gură. Eu nu-ți bag vorbe în gură. Ia pune banana. Ce, mă? Nimica. A picat mitul, gata. Tot în perioada asta renascentistă se făceau literele într-un anume fel. Parcă era mai de caligrafie așa, nu era un A simplu, era mai așa. Ia să încercăm să facem și noi un ăsta, ia. Tot cu pensula magică. Ar veni de aici așa. E foarte nasol cu pensula, că se pierde de asta pe drum. Știi ce zic? Era mai bine să avem pana, dar am pierdut-o. Ăsta e A, așa făceau ei, aucică, pe timpul ăla. Bine, sau ne fraierește Mihai, una din două. Zici că fac semnătură, ești nebun la cap? Vreți să vedeți cum este scris VTM? Renascentist. N-am păstrat cumva mărimea literelor, dar eu zic că nu e rău, deci pe ăsta ne-am descurcat. V-ul ăsta trebuia un pic mai mare, dar așa și că scriau, oricum eu nu cred. Mihai oricum e un țepar. Trecem la următoarea epocă, viețile mele. Viețile am ajuns în secolele 18 și 19, unde s-a inventat becul, viețile mele. Și acum testăm un experiment din ăsta. Deci avem o baterie, avem un beculeț de ăsta mai mic, avem două sârme din astea, care nu știu dacă funcționează, cred că iar ne prâncuiește viața mea aici. Și dacă conectăm partea asta la partea asta de jos a bateriei și totodată luăm sârma asta și conectăm asta la partea de jos a becului, veți vedea că nu funcționează becul. Oare e invers asta de jos la aia și asta la ăla? Posibil, sigur de asta. Nu.
Nu e nici așa. Experimentul acesta nu funcționează. Probabil nu avem noi ce ne trebuie. Dar asta este, frate, până la urmă. Aia e până la urmă. Trecem la următorul. Acum, viețile, avem încă un experiment. Mai de magie, așa. Știți ce zic? Deci avem un pachet ăsta de echilibrituri de-astea mai mari. Trebuie să dezlipim ăsta. Îi dăm foc aici pe farfurie. O să lase un praf. O linie de praf. După aia, praful ăla, în teorie, dacă îl luăm așa pe degete și facem așa, este foarte mult fum. Și ne transformăm în Houdini, frate. Asta e partea care trebuia tăiată. Am pus-o aici. Wow. Și ăsta băgat ai. Nu intră. Nu, lasă-l așa. Uite, hai că e bine. Așa, lasă așa. Super. A mers? Păi cum se pare cenușa aia? Vezi cum e cenușa? Bă, dar mai omorât aici, Mihai. O să sune ăștia la pompieri. Vezi că cenușa e maro? Păi și așa trebuie să fie? Da. Sau a făcut pe mine direct? Dăm un pic cenușa asta la o parte. Și vezi toată dâra asta care a rămas? Da. Aia deja scoate fum singură, ceea ce e foarte mișto. Da, este superb. M-aș uita la ea până mâine. Mamă, dar cum put... Pe 2 degete se iau, a? Așa. Aha. Da, băi, frate, ia vezi să fie să fum în degete. E jale. Lăsați-mă, Doamne, iartă-mă cu securile astea și cu miturile astea. Viețile mele, acum am trecut în zilele noastre și vom testa dacă reții mai mult din ce scrii. Dacă scrii pe calculator versus dacă scrii de mână pe hârtie. Tind să cred că rețin mai mult dacă scriu pe hârtie, pentru că așa m-a învățat pe mine odată cineva. Bă, scrie pe hârtie dacă vrei, așa că e nu știu ce, e așa, da. Hai să testăm. Avem pe Mihăiță care ne va zice 2 povești de 50 de cuvinte și vedem de unde reține mai mult. Începem calculatorul. Sau 100 de cuvinte. 100. Mamă, ne-am nenorocit. Într-o dimineață răcoroasă de toamnă, Ana găsi un cățeluș abandonat lângă gardul casei. Cu blana ciufulită și ochii triști. O, bă! Case, stai, bă! Cu blana ciufulită și ochii triști, Da. puiul părea să ceară ajutor. Fetița îl ridică cu grijă și îl duse în casă, unde îi pregăti un culcuș cald și lapte cald. Părinții ei Părinții ei au fost de acord să-l păstreze, iar cățelușul, pe care l-au numit Max, a devenit cel mai bun prieten al Anei. Împreună se jucau în grădină și alergau pe dealuri, descoperind lumea fiecare zi ce trecea. Gata? Atâta. Bun, pune-l pe bară sau vorbește direct cu mine. Gata. Deci... Stai să am și o poveste asta, așa. Da, corect. Adică ce, tu n-ai reținut din ce ai citit? Nimic. Forță, nici eu din ce am scris. Deci Ana a găsit un cățeluș abandonat, l-a dus acasă, au fost de acord părinții și după aia au devenit cei mai buni prieteni. Ce poți să-mi spui despre ziua când l-au găsit? Era o zi de toamnă. Ok. Cum era ăsta, cățelul? Simpatic. Ei ce au făcut după ce l-au adoptat, practic? Ce făceau ei? Aveau grijă de el. Respirau, e ca și cum îi respirau după ce l-au Nu era o zi, era o dimineață de toamnă răcoroasă. Da? Da. Aha. Bine, frate, vezi că mi-am luat stilou, da? Bă! Deci nu oricum. Într-un mic sat de munte trăia un băiat pe nume Mircea. Vezi că aici trebuie să vorbești un pic mai încet, că nu scriu la fel de repede. Ok. Pasionat de stele. În fiecare noapte. Deci mă simt ca la bac. Cine-ți dicta la bac, frate? Că nu cred să zic asta. În fiecare noapte urca pe dealul din apropiere cu telescopul său vechi. Într-o seară clară a descoperit o stea strălucitoare pe care... Stai, mă. Și 2 capitole în spate. Pe care o numi Speranța. Peste câțiva ani, Mircea deveni un astronom renumit, iar steaua sa a fost recunoscută oficial. Întotdeauna își amintea de nopțile petrecute pe dealul din satul său natal, unde pasiunea sa a luat naștere pentru cerul înstelat a început și a crescut, purtându-l spre visuri și realizări mărețe. Gata, frate. O notă la scrisul ăsta nebun. Vezi că scriu frumos degeaba? Te strâm. Unde?
aici? N-am scris frumos? Auzi, dar scrisul ăsta frumos e că nu e în camera acum? Mihai, mică, opri camera și te bat. Când ești tu gata, eu-s gata. Deci, viața mea, un băiat pe nume Mircea, era într-un sat de munte și admira stelele și cerul și așa, și îi plăcea, era pasionat de chestia asta și a văzut el o stea pe care a numit-o Speranța și peste ani el a devenit un astronom recunoscut și i s-a recunoscut practic steaua asta, da? Oficial. Și după care el, după ce a devenit așa, mereu și amintea de zilele petrecute în sat și de unde i s-a născut pasiunea asta și l-a dus către visuri și nebunii. Na, măi, frate, e altceva când scrii de mână, frate, nu se compară cu scrisul pe calculator. Chiar nu se compară. Se activează o funcție a creierului când scrii așa. Parcă te duce în perioada renascentismului. Până îi trag un pumn lui Mihai că zice că scriu urât. Ia scrie tu, mă! Ia scrie tu! Eu scriu mai urât decât Teo, așa trebuie să scrii. Ok, în primul rând să nu-i stilou, doar ca să știți. Da, e un pix, gen cu cerneală. Un pix. Nu, deja poți să te oprești. În condiții în care eu am scris rapid și după dictare și ăsta a scris încet ca să scrie mai frumos, ai scris lăbărțat și urât. Și uite ce scris frumos, de bac, de nota 10 în bac, nota 10 în bac! Să scriu și eu ușor. E takeover de caligrafie pe vlogul ăsta. Vă rog să dați voi o notă, da? Deci să ziceți cine scrie mai frumos, eu sau Mihai. Ia zi-mă tu cine scrie mai frumos. Acum, Ana, nu recunosc nimic. Pe mine mă lăudau toate profesoare că scriu frumos, că nu știu ce. Pe tine cine? Mamă. Bine, cam asta a fost ultimul episod de mituri. Sper că v-a plăcut seria și stați liniștiți că facem loc pentru altele mai frumoase. Vă pup și vă iubesc și mulțumesc din suflet pentru tot. Aveți grijă de voi.